ce ți-ai spate de acolo? Sperăm, nu știu, sperăm. Stați acolo mai puțin. De mult? De 20 de minute. Nu mai merge, nu? S-a, a intrat apă la motor? A intrat apă la aici, mă face fleașcă. Îmi spuneți orice, dar dinăuntru. Că eu n-am din alea pelerină. Dai cu dreapta, mult! Să dea cu dreapta în loc. Unde vine acolo? Ia cu dreapta în loc acum, dă-i așa. Dă-i, dă-i așa. Dă-i așa. Ce s-a rupt lentule? Coarda, a? Cureaua de jos, tocmai de la cui. Da. Mai aveți de undeva ca să puteți să vă legați? Nu. Nu, n-am de unde, vă spun eu că ăla e... Ăla practic e cuiul de remorcare, da. Dar altceva? E prins în apă. Nu, e... Nu, mai, că s-a rupt, a fost pe deasupra, aici s-a rupt de sus. A fost pe deasupra, că n-am cum să las aia, cum îi zice, în jos, capota, da. Dacă aveți noastră ceva să o legăm cumva, da, am putea să legăm direct de el. Încercăm să-l mai legăm o dată. Încercăm, dar trebuie să lăsăm aia în jos, să nu mai tragă în câși. Asta, nu? Da. Dar cum să faci? Păi da, să o legăm cu ceva, dacă aveți, nu știu, o sârmă, o ceva, o legăm așa în jos un pic. De o oră. Și uitați cât e apa. Și în spate mai mare apa. Uitați și oamenii aici în spate, na, eu sunt mai sănătos așa de... Spuneți, doamnă, când sunteți pe drumul? Eu sunt de seară pe drum. În Bulgaria am stat 8 ore. S-a stricat autocarul și acum, na, aici... o firmă de dracu să iei. Acum cine ne dă nou despăgubirile și toate pentru... Bagajele sunt jos și sunt în apă. Tinare a muncit, a câștigat un ban, a cumpărat ceva la copii, o haină, o bucărie. Cine vinovat? La firma. Natura, doamne! Acum e vremea, da. De ce vorbiți așa? Aproape firma, da, dacă s-a stricat autocarul în Bulgaria. Doamne, vorbim de situația de acum. Doamne, vorbim de situația de acum cu bagajele, cu apa. Cine? Situația asta cine? E din Bucureștiului, a Buzăului. Cine? Păi nu știu, doamnă, cine este. Dar nu dați vina pe firmă dacă în situația asta. E, na. Dar pe firmă de ce să nu dau vina? Păi cum, doamnă, a plouat firma? Că patrona a strigat la noi ca la câini. Și-o dat în autocar, stricat, deplasat, atâtea teatru în Bulgaria. Nu v-a avertizat nimeni, poliție, nimic, n-a fost în față să vă avertizeze? Bineînțeles că nu. Altfel nu intram, nu? Hey! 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 H
Da, suntem toți aici, în spate. Stai tu jos la locul tău, ce-ai sunat copul de oră. Să nu fie iarăși, mă. Stați de mult aici. Sunt de ori. Mergeam spre casă și am rămas aici, în apă. Nu vine nimeni să mă scoată. Așa suntem noi tratați. Vine poliția de aici? Ca și noi. Ce să facem? Găsirea aici. Păi dar uite, bre. Cine e vinovat de treaba asta? Am eu din alea țigări. O țigări a venit să vă ajute până acum? Până acum n-a venit nimeni. Da, mașina țigări, adică noi țigări, nu țigări. Poftim. Simplu, am mers până s-a oprit. A intrat cineva în panică, mașina s-a speriat? Nu a intrat nimeni, stresul nostru este că n-a fost semnalizat pe nicăieri. Uitați-vă și noastră, e apă de un metru jumate acolo. Nu e pus un... Nimic nu e pus. Ce ați făcut? Ați anunțat autoritățile? Am sunat la 112, au venit domnii după câte să vezi. Deci asta cum ați slăbit un pic, cum a scăpat? Este problemă. Încade și nu pe mască mai rău. Încade asta peste asta și-o face asta. Eu am înțeles, nu o să mă cad. Nu? Asta, bubui, dă-mi un pic de sârmă. Ce sârmă, Vioră? Sârmă de acolo. Da. Să legăm în tensiune? Da, mai trebuie să-l leg. Ne spune și nouă ce s-a întâmplat de când stați aici? Domnule, firma asta e o firmă fantomă și pot să vă spun altceva. În Bulgaria, 7-8 ori aproximativ, aici iară s-a întâmplat și s-a întâmplat și pot să spun altceva. Asta s-a întâmplat. Cât a stat în apă acolo? Și să vă spun, 4-5 minute, oră, și pot să vă spun. Nicio șansă să coborâți? Nimic. Apa mare? Cât de cât, și intrat la bagaj. Să vedem, sunt bagaje, sunt lucruri, au oameni... Faceți-ne untru, numai noroi și nu... A, m-ați omorât. Ia, dați-vă la o parte de la volan de aici. Dați-vă. Hai ca cu mari maru. Toți? Cât ai stat în autocar? În jur de o oră. N-ai putut să cobori, era apă. Dar unde să cobori dacă e apă?